Am ajuns într-un punct de răscruce foarte interesant chiar în centru aici. Este intersecția asta unde avem Biserica Franciscană în stânga pe care tocmai ce a filmat-o Oana. Aici uite să vede cât de mulți turiști, cât de populată e zona asta, cât de turistică e și cât de populară e. Iar în dreapta avem Biserica Sfânta Treime. Hai să mergem spre ea și să vorbim și un pic despre ea. Este una dintre cele mai importante biserici gotice din Cracovia și un centru al ordinului dominican. Situată pe strada Stolarska, biserica datează din secolul al XIII-lea, deși a fost reconstruită de mai multe ori din cauza incendiilor și altor distrugeri. Interiorul impresionează prin capela Sfântului Iacob, unul dintre cele mai frumoase exemple de arhitectură gotică târzie din Polonia. De asemenea, biserica adăpostește numeroase altare ornamentate, frește medievale și un impresionant amvon baroc. Biserica e cunoscută și pentru atmosfera sa solemnă și pentru rolul important pe care l-a jucat în viața religioasă și intelectuală a Cracoviei de-a lungul secolelor. Astăzi este un loc de pelerinaj și un spațiu de reculegere pentru credincioși și vizitatori. Uite cât de impunătoare e, uriașă. Bazilica Franciscană sau Sfântul Francisc din Assisi, una dintre cele mai vechi și impresionante biserici din Cracovia, situată vis-a-vis de Palatul Arhiepiscopal, construită în secolul al XIII-lea, una dintre primele biserici de cărămidă din Polonia și un important centru al ordinului franciscan. Este renumită pentru ferestrele sale, vitralii spectaculoase realizate de artistul Stanislav Wyspiański și pentru freștele sale în stil Art Nouveau. Interiorul impresionează prin decorul viu colorat și atmosfera solemnă. Un alt punct de atracție este Capela Patimilor, unde se află o icoană venerată a lui Isus suferind. De asemenea, bazilica aceasta este strâns legată de viața religioasă a Cracoviei, fiind locul unde Papa Ioan Paul al II-lea obișnuia să se roage în tineret. Să vedem dacă găsim și intrarea. Oare aici e intrarea? Sau e pe partea cealaltă? Pare să că... Hai să vedem. Pe acolo se intră, hai să vedem.
În centru aici se regăsește și o instituție foarte importantă pentru istoria Poloniei. Este Colegiul Maius. Hai să mergem spre ea. Cea mai veche clădire a Universității Jagiellone. Deci chiar clădirea asta din față, cu piramida asta aparentă, aceasta este clădirea de care vorbim, a Colegiului Maius. Și o să intrăm și noi, că am văzut un grup de turiști care au intrat, cred că au intrat în, cum se cheamă, curtea interioară. Da, cred că e muzeu, parcă am văzut aici ceva. Hai să vedem. Această universitate, atenție, incredibil, uite, Colegiul Maius, Muzeul Universității Jagiellonskije. Hai să intrăm pe aici. A fost fondată în 1364, atenție, 1364. Pe vremea aia noi nici nu știam ce, nu știam voivodate, chinezate, habar n-aveam ce e școală, universitate. Situată în inima orașului, această clădire istorică a fost centrul educației academice medievale din Polonia și a găzduit profesori și studenți celebri, inclusiv pe Nicolaus Copernic, de care vă spuneam mai devreme. Clădirea în stil gotic are o curte interioară impresionantă, cu arcade elegante și un ceas mecanic, care la anumite ore prezintă o paradă de figurine istorice, similar celui din Cu cel Praga. din Praga, da. Astăzi, Colegiul Maius găzduiește Muzeul Universității, unde vizitatorii pot vedea colecții de instrumente științifice, medievale, manuscrise și obiecte legate de istoria universității. Un loc fascinant pentru cei pasionați de istorie, știință și educație, oferind o incursiune în trecutul unei dintre cele mai prestigioase universități din Europa. Una dintre cele mai prestigioase universități din Europa, țin să subliniez treaba Te-am asta. auzit. Pentru că e de remarcat, într-adevăr, și uite și tu, ce arhitectură superbă. Aici s-a adunat grupul ăsta de, mai multe grupuri, de fapt, două grupuri de turiști, ghizilor, ca urlă, o să urlu și eu dacă mă supăr, ca să-i acopăr. E foarte tare, impresionant. Uite garguiul ăla, l-ai văzut? Și tu, uite ce, scoate limbile la noi. Unde-i ceasul? And Krakow also gets younger and younger, you know. Why? Because of students. Yes? Yeah. Da, ăla e ceasul. Ăla este ceasul de care spuneam. Fascinating city because it has two faces. Dar doar la anumite ore iese cucul sau, mă rog, anumite figurine. Hai să mergem. În imediată apropiere a Colegiului Maius avem și Piața Mare sau Rynek Główny. Chiar acum intrăm. Aici avem mai multe elemente importante și de interes, dar hai să vorbim un pic de piața asta, care este una dintre cele mai mari piețe medievale din Europa și inima istorică a Cracoviei. Este din secolul al XIII-lea și are o dimensiune impresionantă de aproximativ 40.000 de metri pătrați. Piața e înconjurată de clădiri istorice, inclusiv hala de textile la centru, care adăpostește magazine de suveniruri și un muzeu. De asemenea, în piață se află și Biserica Sfânta Maria, despre care o să vorbim. Piața este un loc vibrant, plin de viață, cu cafenele, restaurante și diverse evenimente culturale și artistice pe tot parcursul anului. De asemenea, aici se află o serie de statui și monumente, cum ar fi monumentul lui Adam Mickiewicz, un celebru poet polonez de care vă spuneam și mai devreme. Rynek Główny este un loc esențial pentru turiști și un simbol al patrimoniului cultural. Bun, ăsta este, dacă nu mă înșel, este turnul primăriei. Este practic singura parte rămasă din vechea primărie medievală a orașului, demolată în secolul al XIX-lea. Este un turn gotic de 70 de metri înălțime, datând din secolul al XIV-lea, a servit drept centru administrativ al orașului. Turnul este ușor înclinat din cauza unei furtuni din secolul al XVIII-lea, iar vizitatorii pot urca cele 110 trepte pentru a ajunge la platforma de observație, de unde se deschide o panoramă spectaculoasă asupra centrului istoric al Cracoviei. La baza turnului se află o statuie a unui leu pe care nu o vedem. Poate e pe partea cealaltă. Și intrarea în fostele temnițe ale primăriei. Astăzi, turnul face parte din Muzeul Național din Cracovia și găzduiește expoziții
despre istoria orașului și administrației sale medievale. Imediat în dreapta aici, hala asta, uite că o filmează Oana acum, este hala de textile suchenice, un simbol iconic al Cracoviei, situată în centrul pieței. Construită în secolul al XIV-lea, hala a fost inițial un centru comercial pentru negustorii de textile și mărfuri, având un rol esențial în economia orașului. Arhitectura sa este un amestec de stiluri, gotic și renascentist, iar fațada este decorată cu coloane și statui. La parter, vizitatorii pot găsi o varietate de magazine, de suveniruri, bijuterii, artizanat și produse locale, în timp ce la etaj se află Muzeul Național, care găzduiește o colecție de artă poloneză din secolele 19 și 20. Un element deosebit al halei este marea feronerie din lemn și acoperișul înalt, care o fac ușor de recunoscut. Hala de textile rămâne un loc de întâlnire popular pentru turiștii locali și fiind un punct de atracție esențial aici. Cred că ăștia sunt de aici, nu? Da. Hai să mă întorc. Te întorci din nou, mare albastră. La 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 la, ce turn superb, dar nu ne dăm seama dacă e înclinat, poate mai de la distanță. Și cu ceasul în vârf. Da, probabil. Se vede din altă Perspectivă. Hai să mai vedem. Un pic hala asta, căci înăuntru e ca un market, ca o piață acoperită și cred că destul de interesantă. Mi-amintește tot așa de piețele astea din Praga, parcă am văzut. Ia uite ce frumos. Cu suveniruri, cu nebunii. Hai să vedem și stânga. Hai să mergem așa un pic, a? Mergem un pic spre... Sau ieșim? Hai să ieșim. Let's go! Cred că în față este statuia. Uite și biserica Sfânta Maria, despre care vă spuneam mai devreme. Este una dintre cele mai emblematice biserici din Cracovia, construită în stil gotic în secolul al XIV-lea. Biserica impresionează prin arhitectura sa impunătoare și prin cele două turnuri asimetrice, dintre care turnul trompetistului la 82 de metri este faimos pentru sunetul său de trompetă cântat la fiecare oră. Altarul sculptat de Veit Stos, o capodoperă artei gotice realizată în lemn, considerată una dintre cele mai valoroase altare medievale din Europa. Tavanul albastru cu stele aurii, care creează o atmosferă deosebită, iar ferestrele vitralii din secolul al XIX-lea care oferă o lumină spectaculoasă în interior. Să vedem dacă cred că putem să intrăm și noi în interior. Da, uite și tu, e impunătoare. Și uite, rotocol iarăși spre stânga, să prindem un cadru de final cu hala aceasta superbă pe care am vizitat-o la interior și cu piața asta de la stânga, piața asta superbă și de asemenea această statuie